Dude, PewDiePie Stuber. Știți voi, PewDiePie Stuber Simulator. Și avem 100 de abonați, yay! Microfonul. Și unde e microfonul? Cred că l-arată și pe el. Și Toshiba. What the fuck? Da, și animale nu pot încă să iau până tăcără. Nu pot. Ok, de unde iau animale? Pubertate. Vreau neapărat asta. Și mai puțin. Vine, vine. Iubi. Haide, micuțele tumăr. Cred că o să pot să schimbi avatarul. Și... Yay, avem 115. Yeah. Cred că o să încep cu operările și cu astea. What? Wow. Asta. Pot să iau un balon. Haide. Place haina asta. Părul nu-mi place. Chiar nu. Uite. Tare. Și tare jocul. N-am ce să zic. N-am ce să zic. Și am 115. Nu te îmbrăca, mă! Hai mă, ce drăguțe? Mic, așa, mici. Ok. N-am evoluat încă. Sare tot 3000. O fi greu până la urmă. Dacă nu luăm. Asta cred că sunt accesorii. Da, nu vreau. Camera. Am o mică cameră momentan. Oh, nu, ho. Pot să mi-l fac negru, dar nu-mi place. Negru. Este prea alb. Asta cred că mi-l fac. Dezbracă-te și schimbă. Te mișcă. Da. Te doar ceva? Unde pleci la muncă? Așa și... Nu prea știu eu de joc. Că nu pricep la joc. Bună, iubitul meu! Yay!
să face 200 de abonați. Yay, 148 Cine are 148? de abonați. Tu? Nu joc. Au, eu am 3. Au, au, au. Yay. Create a new room. Tărie. Ce? Nu. Room. Aia e altă hartă, ce? Yay, asta îmi place. Yay. Make a video. Tori Futura. Și Toshiba. Și nu l-am trecut pe Autopilot. Dar de aici ai deja încep ce răi. Asta ce are. Și cred că o să încarci aici abonații cum sunt și în realitate. Că faci un abonat, cred că apare și acum. Gift? Nu. Și da, ha ha ha. Hai să mai încercăm să... Șoim ăla mai vine o dată. Pot să dau extrem de bun zoom. Vine. Vino odată. Și asta pot să... Nu pot să bag nimic în el. Ok, a scăpat de el. E că 9 abonați. 9 abonați, e. Obiecti. Tastaturi. Iubi, tastaturi. Animale. Era un animal. Wow. Dinozaur. No! Și Toshiba bună. Yay! 20 de... cred că pot să cumpăr ceva. Tori Futura. E greu asta. Yeah! De... E frig la țară ca aici? La wow. Și are 10. Hey. Florin Fortuna. Era scaun de gamer. Astea și aici. Și ce să-i zic? Dacă merg la petrecerea lui Andrei. Unde? La petrecerea lui Andrei. Cred că merg. Sau îi făcea tort. Că i-am făcut tort. Păi da, și de asta. Mihai? Da? Bine plecăm undeva? Poate rămâne la noi. Păi luni e luni. Unde să rămână? E duminica, măi. Și? Păi și luni nu se duce la școală? Păi da. Și? Păi și cum să rămână? Păi până duminică, adică mâine. Păi mâine cum să rămână la tine? Vine doar și stă, nu trebuie să... Azi, de azi până mâine. Vine mâine. Mâine. Că acum am asta e la muncă.
Azi poate mergem la film. Cu cine? Cu Maria. Te vrei să o sunăm pe Maria? Da. Putem. Și unde să ieși? La filmul mult. Nu există atâtea filme. Întreabă. Eu nu știu dacă avem bani de hai, dacă e bun de la tine. Da. Ce, 1.000.000 costă. Asta a fost episodul de data. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați like. Pa!